Din pătucul ei Adina, după ce a stins lumina, așteptând ca să adoarmă, auzi în curte larmă. Miaună sub geam motanul, miau, nu mi-ați văzut ghiozdanul? O rățușcă țipă tare, mac, nu am ascuțitoare. Sub șopron un șoricel îl întreabă pe vițel. Tu ți-ai cumpărat caiete? Ai lipit și etichete? Măgărușul bosunflat caută în curte disperat. Iha, cine e ștrengarul care mi-a ascuns penarul? O purcică durdulie face mare gălăgie. Îmi lipsește din penar guma și un liniar. Iar puicuța cea moțată strigă tare supărată. Terminați cu gafele, unde-mi sunt agrafele? Cățelușa-i agitată, uniforma nu-i călcată. Când să mă mai pregătesc, nici pantofii nu-i găsesc. Necheze deodată mânzul, cred că vă apucă prânzul până să vă pregătiți. Hai mai repede, grăbiți! Gălăgia s-a sfârșit când Adina a auzit, ca prin vis, o voce blândă, iubitoare, tremurândă. Dacă stau să te privesc, milă mie să te trezesc. Haide, draga mamei, scoală, azi e prima zi de școală.